Începe programul cu cântarea 353. Să cântăm pe Domnul.
spre lauda Domnului. Am fraților aici o poezie scurtă, câteva versuri, intitulate Stânca mea. Apostolul Pavel scria Corintenilor în prima sa epistolă, referindu-se la părinții și frații lui evrei, zicea, toți au băut aceeași băutură duhovnicească. Pentru că beau dintr-o stâncă care venea după ei și stânca era Hristos. Amin. Psalmul 94, versetul 22, David zice, Domnul este turnul meu de scăpare, Dumnezeu este stânca mea de adăpost. Și mi-aduc aminte de Psalmul 73, versetul 26, unde Asaf spune niște cuvinte pline de frumusețe. Carnea și inima mea pot să se prăpădească, fiindcă Dumnezeu, fiindcă Domnul este pururea stânca inimii mele și partea mea de moștenire. Haideți, dar, fraților, să, așa după cum zice și Psalmul 95, să cântăm cu veselie Domnului și să strigăm de bucurie către stânca mântuirii noastre. Alături de, sau la urma acestor versete, aș vrea să adaug și eu câteva cuvinte. Doamne, Dumnezeul meu, stânca mea de adăpost, Tu mă ții în avampost și îmi dai harul Tău mereu ca să am și eu un rost. Din întunecatul hău, din groapa înstrăinării, unde eram dat uitării, m-a ridicat trasul Tău, dându-mi șansa împăcării. De atunci îmi e scăpare în încercări și necaz, mă întărești să rămân treaz din imens, de imensa Ta răbdare în curulat în teograf. Știu că nu pot să ating standardul dorit de Tine, dar cu Iisus pot să înving și în luptele creștine inamicul să-L resping. Mă vor cuprinde fiori când întorc din lupte grele, din ispitele rebele, voi vedea pe Domnul în zori, stânca visurilor mele. Continuăm cu cântarea Eroii Slavei, a cerut-o o soră pentru că și-a adus aminte de fratele Petrica, probabil. Dar de altfel, cântarea este foarte frumoasă și se atribuie și nouă, ca să devenim eroi ai Slavei. Și soțul iubea cântarea asta. Pe munca aș
Valentin are un salut pentru noi toți. Să vină. Haide, te rog, aici în față. Iubiți frați, iubite surori și dragi ascultători, sunt probabil care ne și urmăresc, foarte rar în ultimul timp, dar așa câteodată am câte un demn, câte un salut și când este momentul sau timpul ne permite, din toată inima vreau să vă îndemn cu unele lucruri. Vă îndemn în primul rând cu o dragoste neprefăcută să avem în inimile noastre către Tatăl Ceresc și către Domnul Iisus Hristos și apoi unii către alții. M-am bucurat de lecția fratelui Rudi pentru că ne-a condus niște lucruri extraordinar de minunate și dacă suntem sinceri cu noi, vom cerceta și vom lua ce este bun. Joi, de aici am pornit cu lucrul ăsta. Cercetați toate lucrurile și luați ce este bun. Îndemnul meu către voi în felul următor și către orice credincios de pe pământul acesta. Ce mare bucurie când omul se trezește dimineața și e cuvântul Domnului. Un verset, o învățătură, spunea chiar fratele Nelu. Să nu ne fie rușine de unele lucruri care le-am învățat și care ne-au dus pe calea credinței. Dacă acum am ajuns la o altă înțelegere a lor, mai mult sau mai puțin, să nu zicem, nu-s bune, punem toate deoparte. Nu, fraților. Că știi ce se întâmplă? Vrăjmașul e atât de puternic și de viclean, că ne dă toată ziua altceva de lucru și seara poate o fi pe obosit ca să mai punem mâna pe cuvântul lui Dumnezeu. Sau cine are darul cântatului, ferice de acela, vă spun, cred că aceea e un dar extraordinar din partea lui Dumnezeu. Că poți tot timpul, când ai un moment, o strofă, chiar o cântare, poți tot timpul și o bucurie mare. Și de-aia îndemn pe surori, deci am spus saluturi și îndemnuri. Să nu lăsați talentul îngropat. Să-l puneți în slujba Domnului. Cântați Domnului cu bucurie. Că poate e mai mult ca 10 predici. O cântare cântată din inimă. Vă spun, vă sincer, văd eu așa lucrurile. Orice lucru la timpul lui. Deci așa spune cuvântul lui Dumnezeu. Și de ce? Dimineața am citit lucrurile acestea de aici, din învățăturile care, cum am zis, nu leu ăsta, nu leu nici celălalt poate. Dar dacă leu ăsta, măi, oare așa e lucrul ăsta? Hai să-l cercetez un pic cu Scriptura. Și poate mă mai duc, dacă îmi permite timp, în 2-3 locuri. Și văd dacă așa e. Și cum am zis, îți vedea de ce sunt foarte minunate aceste lucruri. Și aceste îndemnuri care, din toată inima, cum au zis fratele Rudi, în primul rând, cuvântul lui Dumnezeu sabie cu două tăișuri, către mine și apoi către voi. Să nu uităm lucrul acesta. Să ne apropiem, deci, cu deplină încredere de scaunul Harului, ca să căpătăm îndurare și să aflăm Har, ca să avem ajutor la momentul potrivit. Evrei 4:16. Deci rugăciunea este un privilegiu și nu o poruncă. Starea noastră face să fie o necesitate. Ce frumos e explicat aici. Și așa e adevărul. Din cauza căderii omului de la perfecțiunea sa originală, carnea noastră are imperfecțiuni, slăbiciuni. Și totuși, ca noi creaturi, avem răspundere pentru aceste slăbiciuni. Singurul mod de a face față acestei răspunderi este să mergem la scaunul Harului și acolo să primim ajutor în timp de nevoie. Prin urmare, oricine merge frecvent la tronul Harului în rugăciune, arată astfel că recunoaște necesitatea de a folosi ocazia pe care Dumnezeu a pregătit-o în interesul Lui și ca privilegiu al Lui. Vorbea fratele Rudi de privilegiu. M-am bucurat de rugăciunile de astăzi. Așa trebuie să... Dinăuntru nostru trebuie, cu sinceritate și cu dragoste, de a-i mulțumi lui Dumnezeu, de a-L lăuda și de a ne cere iertare. Avem nevoie de lucrurile acestea, iubiți frați și surori. Și de aia, ei, un mic salut și un mic îndemn din partea mea și cred că din partea Domnului, zic eu, să facem lucrurile acestea. Uitați ce frumoasă, cum se leagă de frumos cuvântul lui Dumnezeu. Zice, toate lucrurile sunt curate pentru cei curați. Dar pentru cei necurați și necredincioși, nimic nu este curat. Ci și mintea și conștiința le sunt întinate. Ei mărturisesc că îl cunosc pe Dumnezeu, dar cu faptele îl tăgăduiești. Că sunt o urăciune nesupuși și netrebnici pentru orice faptă bună. Tit 1:15-16. Versetul ăsta ai putea vorbi poate o zi câtă esență și câtă putere are. Că în general creștinii astăzi, cu părere de rău o spun, că mă văd și eu de mult în situația implicată în unele lucruri care un credincios să zic n-ar trebui să fie acolo.
implicat în lucrurile astea pământești mai mult decât în lucrurile care Dumnezeu ni le-a pus înainte. Ziceam la soție venind în coace pe drum. Ce fel de oameni ar trebui să fiți voi grăbind aceste lucruri ca să se împlinească odată ca împărăția lui Hristos să poată veni aici pe pământ și pe pământ și să facă voia Dumnezeu ca și în cer. Ce fel de oameni ar trebui să fim noi? Evlavioși, nu? Credincioși. Să luptăm lupta cea bună a credinței care a fost dată Sfinților odată pentru totdeauna. Așa. Ce groaznică este starea aceasta și cât de atent trebuie să fie tot poporul Domnului ca nu numai să aibă inima și mintea curată, ci și conștiința să-și o păstreze foarte sensibilă și în strânsă armonie cu Cuvântul lui Dumnezeu. Această stare poate fi menținută numai dacă ne vom judeca pe noi înșine, adeseori și cu strictețe, după standardul pe care Dumnezeu ne l-a dat. Legea lui de iubire. Aș vrea să recunosc pe loc dorințe de plăceri trufie, să sting ce este în mine foc, gândul hoinar să nu mai fie. Frați, dragi și surori, atâta de frumoase sunt cuvintele acestea. Dacă nu ne-o face câte un bilanț, într-adevăr, și mai bine, câteodată, să ne judecăm mai bine, mai aspru. Că știți ce e omul? Omul întotdeauna e autoapărarea care a fost creat el cu asta. Ăla e de vină, tu ești de vină, soțul către soție, soția către soț sau așa. Și dăm vina patru și la noi nu ne uităm. Eu mă duc mai bine decât la versetul, nimeni să n-aibă părere mai mare despre sine. Lasă pe alții să vadă dacă e ceva. Și unul pe altul să ne ajutăm și să ne îndemnăm până să zice astăzi. Încă ăsta e salutul meu. Pentru cei credincioși, astăzi, frate și soră, fă o analiză, roagă-te lui Dumnezeu, ți-a pus Dumnezeu la îndemână acest lucru, rugăciunea, care e un lucru deosebit de minunat, care comunicăm cu Dumnezeu și pentru cei care nu l-au cunoscut astăzi, nu-ți împetri inima și vezi ce este scris în Cartea Sfântă. Aici este mesajul Cartea Sfântă, Biblia Cuvântului Dumnezeu, care ne îndeamnă pe toți și ne duce la viață veșnică. Prin Domnul nostru Iisus Hristos. Nu știm, deci nu apreciem, chiar nu știu rugăciune sau chiar la început, când zicea și fratele Sandu, cu atâtea favori a pus Dumnezeu înaintea noastră, prin Cuvântul Său. Și poate de multe ori suntem slăbuți. Nu suntem suficienți de conștient. De-aia și conștiința, în versetul ăsta, dimineața când am citit, mi-a dat și zic, hai să-i salut și să-i dăm pe frate. Nu că nu știu ei. Dar vă spun, prăjiturii spusă zilnic la om pe tavă. Prăjituri pune vrăjmașul astăzi. Nu pune persecuții și așa mai departe astăzi. În puține locuri de pe glob. Pune prăjituri că știi că cu ala poate să ademinească să... Ei, dar dacă mănânci și prea mult dulce, să știți că-i bai. Deci, și apoi dulcele alea care ți-l dă vrăjmașul nu-i bun deloc. Ți-l pare, dar după ce analizezi, îi bai. Domnul să vă binecuvânteze pe toți, să ne ajute pe toți, ca să putem să trăim Cuvântul lui Dumnezeu și să ne corectăm pe zi de zi, să formăm un caracter care Tatăl Celest să-L accepte, să-L iubească. Și știm că numai prin Domnul Iisus Hristos putem lucrul acesta. Vă mulțumesc și mă iertați dacă am fost prea lung. Nu ai fost prea lung, frate Valentin. Mulțumim pentru îndemnuri. Să știți că tot omul caută fericirea. Unii o caută în sport, alții o caută în artă, alții în cinematografie, alții în diferite feluri. Astăzi am auzit o cântare foarte frumoasă. Dar ce folos, ce folos să am aici totul și să duc pe Hristos. Ce folos. Urmează cântarea Dătător de apă vie, o cerută o soră și îndeplinim dorința. Ține-n cer, pe a ta, pentru aș
Oh,
Ce bine!